din punct de vedere al sănătății, nu discut despre dânsii. Plecau în excursie, aveau nevoie de o dovadă de vaccinare că traversau frontiera. Nu discut despre dânsii. Discut despre cei care nu mai aveau o pâine să o pună pe masă acasă, familiei, copiilor, când mergeau seara acasă, și trebuiau să se angajeze undeva și nu aveau cum, pentru că nu aveau certificat de vaccinare. Un șantaj pe față, iertați-mă că spun așa. Asta s-a întâmplat la noi în țară. Un lucru ilegal. N-a fost scriptică. Nimeni nu a obligat scriptic în România ca pe cineva să se vaccineze anticovid. În România n-ai voie să obligi pe cineva să se vaccineze. Este o lege care spune acest lucru și am de metodă. Nu. În schimb, recurgeau la diverse alte metode. Da, dar mai des aici, la asta. Nu se dea scris. Nu verba. Nu vă mai cu dovada de vaccinare, nu te da. Vrei să fii o de sau, aveți da, Igazságosabban nem találkozik a tekintetünk embertársa. És ha nem találkozik tekintetünk embertársával, akkor nem fog találkozni a tekintetünk soha. Tati, mami.
de memoria. Ce n-ai dat unul? Înainte să le las la masă, zic că stai ce.
dat ăsta instructorul tehnic. Żeby ulepszyć telefon.
ultima răbdare pe care o am.
O ieși ceva. Da, da.
și eu dacă și dau de la el. Sunt abuzuri, sunt efectiv niște abuzuri. Putea să dea, știu, cum să spunem, o avertizare, dar nu te-a pus să dai amendă că da, șeful, am mai dat 3 amenzi azi, am mai dat la mine sau la poliție. Dacă e o gradație ceva peste 3 luni, dacă se poate fi aude, 10 amenzi ați dat azi. Nu purtai măscă, auzi, că am murit cu o mască, șeful, da? Deci, o gradație merge, da? Din păcate, centru poate nici la felul instituții care au venit să ne apere, să ne spune.
martiritat cel mai mare om născut din femeie. Coborâm treptele gust de pe un banc îngust și întunecat și ajungem în închisoarea propriu-zisă și este o celulă pătrată de 5x4 metri, 4 mici ferești care va Le-am mai adus pe aici, da?
nevaccinată anticovid în toamnă după Bulgaria. Nu pentru că vrem noi să fim mai frumoși, nu pentru că suntem antivaccinici, nu. Mai toți românii au copii care au urmat toată schema. Noi înșine am făcut toate vaccinurile copilăriei. Nu se pune problema să fim antivaccinici. Ideea e alta. La aceste noi tipuri de, vaccin sau să doriți să-i niciodată nu ai o sensibilitate asupra eficienței. Dacă nu ai o sensibilitate asupra eficienței, e bine să fii prudent. Unul la mână, doi, dacă vezi că ai soluții alternative care dau rezultate
te gândești, pot să iau un calcul și o astfel de soluție alternativă. Nu mă îndreptă dacă nu te înainte. Asta este ideea. Voi lua o mică pauză, uitați-vă.